Bine, începem. Așa, deci care crezi tu că este mai grea? Limba engleză sau limba română? Limba engleză crezi că e mai grea, da? Dar verbele, adică în engleză când spun conjugații, este aceeași verbă. Da. Da. Hai să luăm, de exemplu, verbul românește, verbul a fi. Cum îl conjugăm la prezent? Eu sunt, tu ești, ea este, eu sunt. Așa. Cam câte forme sunt la prezent? Eu sunt, tu ești. Mă rog, în jur de 6 forme, da? Da. La viitor cum este? Eu voi fi, tu vei fi, da? La perfect compus? Eu am fost, tu ai fost, da? La perfect simplu eu fustei, tu fustești. Da. Mai mult ca perfectul, fusesem, da? Și acum ea spune tu mie, cum zici în chineză sunt? Was? Cum zici am fost? Nu știu. Tot și. Da? Cum zici voi fi? Fost? Tot și. Da? Andrei, ia loc. Sit down, Andrei. Oh, Sit ce down. bine! Țin-ți ochi. Așa. Ce vreau să zic? Că pentru eu elevă nouă, Andrei, dacă vreau să fii tu profesorul ei. E începătoare, dar nu e începătoare cum ne-ai făcut cu ăla. Da, nu e chiar începătoare de sărmânat. Nu e chiar începătoare de tot. Luați-o pe acolo. O să stau afară, că mai vorbesc la telefon. Bine. Ca să nu mă... Nu e problemă. Andrei, vine? Andrei nu vine astăzi. David. Nu, nu vine nici David. Deci nu e începătoare de tot, este la... Noi suntem? Doar noi suntem deocamdată. O să o ajut tu să înveți. Așa. Ce vreau să zic? Că în română sunt verbul a fi are peste 30 de forme. Da? Și legătura, de exemplu, dintre a fi și eram pentru un străin destul de grea. Și aproape cuvinte totalmente diferite. A fi, eram sau fusesem. Da? Foarte, foarte diferite. În chineză e aceeași formă peste tot. Da? Și atunci, din punctul ăsta de vedere, ai rătat un pic. Atunci, din punctul ăsta de vedere, care este mai simplă? Chineza. De 30 ceva de ori mai simplă. Da? De 30 ceva de ori mai simplă. Hai să luăm alt cuvânt. Deci asta a fost în cazul verbului. Deci în cazul verbului tot timpul verbul nu se modifică. Da? Pronume. Știi ce sunt acelea pronume? Da. Dăm un exemplu în românește de pronume. Eu, tu. Așa, eu, tu. Și verbul, pronumele eu, în română se modifică. Mă, mie, mi, știi? Adică are mai multe forme. Mă, da, așa. Tu, ție, ții, da? Deci care e totuși pentru un străin destul de greu să-i dea seama legătura dintre tu și ții. În chineză, pronumele, cum sunt o, adică eu sau mi, nu se modifică deloc. Deloc. Cine e mai simplă din punctul ăsta de vedere? Chineza. Tot chineza este mai simplă. La fel, hai să luăm substantivele, cum zicem, fată, de exemplu, da? Ele se modifică în românește. Avem fată, fetei, da? Fete, fetelor, da? Sunt multe forme. În chineză, Nu știu ce zice. New Haizi, fetiță, New Haizi. Sau New Ar, New Haizi. Dar mă rog, te dau un exemplu. Toate substantivele în engleză nu se modifică deloc. Deloc. Deci cine e mai simplă? Și aici Chineza este. Și aici tot chineza e mai simplă. Și cam asta e toată discuția despre limba chineză din punctul de vedere. Deci chineza este enorm de simplă. Este o limbă enorm de simplă. Și în ziua săptămânii, acolo este copiii numele. Da, ajungem și la chestia asta. Dar vreau să-ți arăt acum ca idee că este mult mai simplă chineza. Singura așa este dificultate este că în chineză, din cauza că nu avem gramatică, trebuie să respectăm ordinea cuvintelor. Din ce cauză? Dacă pun o, adică eu la începutul propoziției înseamnă eu, dar dacă îl pun după verb, înseamnă pe mine sau mie. Înțelegeți? Dacă zic o găini, eu îți dau ție. Dar dacă zicem ni găi o, tu îmi dai mie. Da? Cuvântul rămâne la fel. Dar din cauza că s-a schimbat poziția în propoziție, capătă un alt înțeles. Astea să le reții tu ca principii de bază. Restul sunt destul de simple. Nu știu dacă știi, cuvintele, un alt principiu de bază, este cuvintele sunt, marea majoritate cuvintelor chineze sunt compuse. Da? Adică el nu zice telefon, el zice vorbire electrică, dian hua. Da, nu zice telefon mobil, Parcă zice... telefon
Telefon era mașină de mână sau ceva. Ăla e șozi, ăla e telefon mobil. Șo, mână, zi, mașină. Șozi, mașină de mână, adică telefon mobil. Și foarte multe cuvinte sunt compuse. De aceea noi ca strategie nu mergem pe cuvinte, ci mergem pe părțile componente ale cuvintelor. Exact cum e în română. Binevoitor, binecuvântat, bine crescut. Vezi, toate sunt cu bine, da? Dar sensul e un pic diferit. Vrei ce spun? Așa sunt toate cuvintele. Bine. Așa. Acum intrăm efectiv în lecție. O să dau câteva direcții și apoi Andrei o să fie profesorul tău. Vrei, Andrei, să-i spui toate obiectele astea de aici? Da. Bravo. Așa. Acum, cum zicem în românești, în chineză, China? Chong, Chongguo. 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 Ce înseamnă Chong? Ce înseamnă Guo? Chong înseamnă mijloc, Așa. Guo înseamnă țară. Așa. Deci țara din mijloc. Chongguo. Din ce cauză? Pentru că ei văd toate celelalte popoare și țări că îi înconjoară. Da? Și ei sunt centru. Ei sunt centru civilizat. Asta este. Asta e. Ceilalți barbari. Ceilalți sunt barbari. Da, asta este. Nu e nicio. Așa. Și acum cum zici, eu sunt chinez? 我是 Chongguo Zhen. 人， 我是中国人. Ia întreabă-o, Andrei, dacă este chinezoică. 你是中国人吗？我. 我răspund cu da. Cum vrei tu? 我是中国 Zhen. Gentleman. Ce înseamnă gentleman? Adevărat? 人， O, și Andrei, ni și Chongguo Zhen ma? 我不是中国人吗？我是罗 Fără ma. 马尼亚人。 Fără ma. pardon. Fără ma. 我不是中国人，我是罗马尼亚人。 Bu înseamnă nu, da? Bu. Așa. Ni și România Zhen ma? 我是 România. 罗马尼亚 România 罗马尼亚 Zhen. O, și România Zhen. 罗马尼亚。 Cum zici America? Știi? Meiguo. 美国。 Meiguo. Ce înseamnă Mei, Andrei? Mei înseamnă, cum îi zice, înseamnă minunat. Așa. Minunată. Meiguo. Țara minunată. Meiguo. Întreabă dacă este americancă. 你是美国人吗？我acum tot cu cum vrei vrei tu. tu?我是 Meiguo. 美国人，我是美国人。美国人. Întreabă-l pe Andrei dacă este american. 你是 Meiguo. 美国 Zhen. 人吗？ Așa. Ce arată? Sună un pic. Ce arată Mao? Mao de la sfârșit. Ce arată? Încrederea așa este sau? Întrebare. Atât. Nu se traduce. Este semnul mai un Ca fel de și semn al întrebării. hauma, ce faci? Da. Dar haoma nu înseamnă... Haoma motamo, ce înseamnă haoma? Haua ce înseamnă haua? Bine, da? Ma, semnul întrebării, cum ar fi. Haoma, mai traduce asta. Tu ești bine? Da? Neapărat ce faci. Noi traducem prin ce faci. Dar sensul de bază nu e ce faci. Este, ești bine? Da? Haoma. Așa. Continuă, Andrei. Te simți bine. Da, ceva bine. Continuă, Andrei. 我不是美国人，我是罗马尼亚人。 O și România. România, da? 马尼亚。 România. Ea întreabă dacă este franțuzoică. 你是法国人吗？我是 Fago. 法国人， Fa înseamnă lege. Go înseamnă țară. Țara legii. Fago. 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 Jen. Jen știi ce înseamnă jen, da? persoană așa cam om. Om. Om persoană. Și atunci el nu zice francez, el zice Franța om. Nu zice american, zice America om. Nu Da? zice. Nu zice român, zice român om. Da. Da? Pardon, nu zice român om, zice România om. Da, corect, ai dreptate. Deci România om, bravo. Bine. Da, hai să zici. Așa. Cum zicem eu mănânc? 我吃。 Nu. 我
cifan. O cifan. Știu, am zis-o ca să nu fur. Știu că e scan. Deci el zice motamo, o cifan, eu mănânc mâncare. Da? El nu zice eu mănânc mâncare. Nici cauză, pentru că la ei ci, a mânca, are un sens mai larg decât în românește. De exemplu, dacă zic ci cu înseamnă amar. Ci cu. Ce înseamnă mănânc amar? Nu spune. Mănânci ca amar. E un sens figurat. Adică, Îmi nec amarul. Adică sufăr. Ci cu. ah, Ai înțeles? Uăcicu. Și noi în românește avem expresia își mănâncă amarul. Da? Și atunci în chineză trebuie să spui neapărat exact ce vrei să zici. Mănâncă mâncare, dar nu mănâncă altceva. Poate să mănânci bătaie, cum numește. Mănâncă bătaie, da? Deci trebuie să spui, la chinez să le spui, mă rog, în ghilimele, ca la proști. Da. Nu ca ei proști, pentru că așa este limba. Trebuie neapărat să fie foarte precis. Și atunci, cifan înseamnă eu mănânc mâncare. Ca să se înțeleagă despre ce este vorba. Întreabă dacă mănâncă, Andrei. Nici fama. orice, Fan. Încă o dată. Nici fama. orice, Așa. Orez. E mic. Orez este mi, dar mi este doar orezul ăla care este orezul ăla, Boabe. boabele de orez, negătit. Da? Mifan este orez gătit. Și atunci trebuie să spui mi-fan, cum ar veni mâncare de orez. El nu zice o cini, pentru că dacă zici o cini, e ca și mai mânca boabele alea de orez negătite, știi? Și te-ai necat. Neca, ca o pasăre, da? Și atunci trebuie să spui o mi-fan, iarăși apare fan, mâncare. Mănânc mâncare de orez. O mi-fan. Așa, întreabă dacă mănâncă orez. Nici milfana. orice mi fac. Așa, o mi-fan. Nici sicoan mifana. Sihuan înseamnă îți place. Mi sihuan, mi fan, ma. Sihuan îmi place. Sicon, Sihuan, Sicon, mi fan. Dar dacă zic si huan huan, ce înseamnă? O si huan huan. O si huan huan mi fan. Ce înseamnă, Andrei? O si huan huan mi fan. Se dublează, arată, îmi place sună de mult. Si huan huan, îmi place foarte mult. Îmi place. Da, îmi place tare de tot. O si huan huan. Așa. Andrei, acum te rog să-i prezinți toate obiectele astea de pe masă. Să-i spui care e logica și să discutați. Eu mănânc aia, tu mănânci aia, nu știu ce. Poți să zic și de culori? Și de culori, dacă vrei să zici de culori. Dar întâi începem cu mâncarea și apoi culorile. Da. Hai, te rog. El e profesorul tău de acum încolo. Hai, Andrei. Deci, pâinea se numește mien bao. Ce înseamnă mien și ce înseamnă bao? Mien înseamnă față. Așa, și bao? Înseamnă împăturit. Și atunci ce cauză? Lasă pe asta răspundă. Din ce cauză la pâine se zice față împăturită? nu știu. Ia explică-i tu, Andrei. Păi, aluatul se face rotund așa, ca o față și apoi Se întinde, de cum așa, se întinde ca o suprafață. și apoi se împăturește Apoi și strângi. iese Ai înțeles? Mhm. Deci de-aia, dacă zic doar mien, înseamnă față. Mien, față. Dar dacă am zis mien bao, față împăturită, pâine. Mhm. Ai înțeles? Deci de-aia trebuie, chineza trebuie explicată logic, să mergi așa, să împarți cuvintele, să vezi din ce sunt formate. Vrei să întrebi ceva? Nu, dar vreau să zic că eu am învățat pâine că se zice mi pau. Adică pau. Sunt diferite, cu P, Da. sunt diferite terminații. Nu intrăm în chestia asta, pentru că se pronunță în China, se pronunță de foarte multe feluri. Da. Așa, la tăiței cum se zice? Nu știu. Mien tiao. Mien este tot față, tiao este linie. linii. Și atunci, de fapt, este o prescurtare de la mien bao tiao. Adică linii de pâine, în care astea sunt tăiței. Linii de pâine. Da? Sunt mai buni decât pâine. Da. Iar ce înseamnă, știi ce înseamnă hauă, da?
adică bine. Așa. Și am mâncat, da? Dacă zic hao ce, ce înseamnă hao ce? Mănânc bine, Da. Nu. Da. Nu. Ce înseamnă hao ce? Hauce, eu, într-un fel, eu mănânc bine. Adică eu mă simt bine. No. Nu, Andrei, nu. Hao ce? Înseamnă gustos. Da, gustos. Bun de mâncat. Da. Ai înțeles? În asta. Da, în sensul ăsta, hao ce, e bun de mâncat. Așa, continuăm, te rog. După care, ce faci simplu? Păi întreabă, mănânci pâine, nu mănânci pâine? Pardon, ni sihuan mie bao ma, Sau poți zic, mi si Juan ce mi în bao, ma? ni sihuan ce mie bao ma, Si Juan sau si Juan Juan? Sihuan. Si Juan. Sihuan și Mi în bao. miembau. Încă o dată. Sihuan și miembau. Întreabă și pe Andrei dacă îi place să mănânce pâine. Ni Sihuan. Si Juan Sihuan ce? și miembau, ma? Așa. Andrei, învață acum cu posesia, cum se zice, mama ta, tatăl tău. cu posesia e simplu. A ta este, deci, tu e ni. Și când zici ni dă, într-un fel al tău. Așa, e de al tău. Dă e posesia, deci poți să zici Zică posesia. ni dă mie în bao, pâinea ta. Înțelegi? Și A mea, cum zici? o dă. O înseamnă eu. Eu dă. Tot timpul se pune dă. Când vrei să arăți posesia. Dacă vrei să zici mie în bao dă, înseamnă al pâinii. Mie în bao dă. Ai pus dă. Dacă zici o dă mama, mama mea, o dă mama, ni dă mama, o dă papa, ni dă papa. Da? Ea întreabă dacă mamei ei îi place să mănânce pâine. Ni dă mama. Sihuan, Sihuan și mie în bao, mie în bao. ma, Ma. dă. Dă mama Sihuan Mhm. și miembau. Atât. Bravo. Și acum întreabă pe el dacă mamei lui îi place să mănânce pâine. Ni mama sin. Ni dă. Ni dă mama. Nu e greșit cu nici ni mama, dar nu e mai bine, așa vorbesc chinezi de fapt, ni mama, dar e bine că a început să folosim dă, ni dă mama. Ni dă mama Sihuan și miembau, ma? Cine pierde mănâncă burgerul ăsta. Hai, Ni dă, deci, nu, o dă. o dă mama busi Juan ce mie în bao. O dă mama cu Sihuan și mie bau. Și mai bine vrea să mănânce teiței. O dă mama Sihuan ce șala Șala. Ce înseamnă șala, știi? culobo. Șala înseamnă salată. Culobo, culobo. Da. Ok, arată-i altceva, Andrei. Acum, ce să-ți dau? O să-ți dau una cu care poate o să-i bați pe toți. Zi, arată-i ceva. Ok. Astea sunt ca Nu, că e prea greu, nu întreba. Întreba o chestie simplă. Întreabă, încep cu pizza. Bine, încep cu pisica. Asta este pizza. Deci eu nu zic pizza, eu zic pizza. Întreabă, îți place să mănânci pizza? Mama ta mănâncă pizza? Tatăl tău mănâncă pizza? Pune întrebări. Și, dar, ok. Ni dă mama Sihuan pizza. Că înseamnă și.
Nu. Bă, simplu, deocamdată Andrei, simplu, nu stăm așa mult, nu, simplu, doar pizza deocamdată. Ni de mama si Juan pizza. Ma?我的妈妈Si, Juan.喜欢吃pizza。 Bravo. Întreabă și pe el dacă mămii lui place să mănânce pizza. 你的妈妈喜欢吃pizza吗？我的妈妈喜欢吃pizza. Așa. Da, nu chiar, dar știe, o mâncăm una foarte rar. Așa. Ea întreabă pe ea dacă pizza este gustoasă. Pizza hau ceva. Ai înțeles? Hau bun. Mâncat. Da, bun de mâncat este gustos. pizza Hauăce sau bu hauăce? Nu mai zici și hauăce. Direct hauăce sau bu hauăce. hauci. Pizza hauăce. Andrei, pizza hauăce, ma? Pizza hau. Nu. Cum era foarte bun? Hauăce ce? Da. Pizza hau ciuciu. Bravo. Ok, alt obiect. Ok. Îi zic... Ok. Hai să răspund. Nai lao. Explică-i ce înseamnă nai și ce înseamnă lao. Ăsta e cașcaval. Nai lao. Nai înseamnă lapte. Lao înseamnă bătrân. Lapte bătrân. Știi de ce? Da. Asta e logica. Toate caracterele chineze sunt, și caracterele și cuvintele chineze sunt logice. Dar nu trebuie învățat nai lao așa ca un per se. Trebuie înțelegi ce înseamnă fiecare. Deci lapte bătrân, asta înseamnă bătrân. Și nu e adevărat? E foarte adevărat. Lapte lăsat la prins. Stai, cum era de asta? Piersică sau? Cănuță. Da. Da, lasă-l pe ăsta. Continuă cu nai lao, întreabă, îți place să mănânci? Majoritatea îi place să mănânce. E hauăcil. Ni de papa... Sihuan. Ni de papa si Juan ci nai lao. Ma. Ma. 我的爸爸 cum se zice? Bu. Bu 吃 Bu Sihuan. 不喜欢吃nai lao。 为什么？为什么înseamnă de ce? Nai lao bu hauăce, ma? De ce? Bu hauăce? Poți să spui bu hauăce, nu e gustoasă. Bu hauăce. Ia întreabă acum. Nai lao. Hau ciuciu. Așa, explică cum se zice la lapte. Deci dacă la brânză este nai lao, lapte cum este? Lapte este niu nai. Niu nai. Niu care înseamnă vită, nai care înseamnă, este lapte de vită. Niu nai. Deci Dacă e lapte de altceva, spui altceva. Da? Înțelegi? Deci lapte de vită. Niu nai. Niu nai. Așa. Ea întreabă ce îi place să mănânce tatălui tău? Ni de papa Sihuan. si Juan cima. Șenmă. Șenmă. Șenmă înseamnă ce? Ni de Da. papa, Sihuan și șenmă. Ni de papa si Juan ci Și tu șenmă. răspunzi, ni de papa, Sihuan și... Nu se pune și ma? Dacă ai pus șenmă, ce, nu mai pui ma. Că nu mai ai rost. Se înțelege. 我的爸爸喜欢吃，putem să zic ce îi place? Da. Mienbao. Pizza. Pizza, mienbao. Ok. Acum învață ou, te rog frumos. Ou? Ok. Ou este simplu. Zi dan. Ce înseamnă zi și ce înseamnă dan, Andrei? Zi înseamnă oval. Și dan? Dan Nu, scuză-mă!